Salut, sunt Ciprian. Salut, sunt Sebastian. Astăzi vom găti o rețetă tradițională românească, mămăligă cu scrob și brânză de oi. În primul rând, avem nevoie de făină de mălai, brânză de oi, smântână și ouă. Înainte să facem scrobul, punem apa pe foc. Pentru început spargem ouăle. Nu uităm să punem sarea Și să batem bine ouăle. Pentru ca să fie mai delicios, adăugăm un pic de smântână. Ce crezi? Amestecul este gata? Da. Atunci ne ducem să-l punem la prăjit. Și acum punem un pic de sare și făină de mălai. Știați că mămăliga tradițională românească se taie cu ața? Vă urăm poftă mare și nu uitați să dați un like! Pa, pa!